Salutare lumea, eu sunt Comando și bine v-am găsit la un episod. Suntem cu Deadly. Salut! Asta este primul episod de pe canal. Și Sau începem al doilea. al doilea Primul pentru că a sau făcut al el primul. Eu n-am fost, îl facem azi. Primul episod o să fie cu asemnați. Canalul o să se bazeze pe jocuri indie, mai micuțe și pe jocuri de acțiune cu povești, Far Cry, Dishonored, mai multe. Și hai să jucăm. Jucăm? Da. De ready. Gata. E super șmecher jocul. E un fel de Brawlhalla combinat cu Paladins cu Dota 2. Oh, începe runda în 3 minute, deci trebuie să vorbim. Trebuie să fim foarte mult. Și oricum n-avem timp să vorbim în 3 minute. Hai să vorbim despre canal. Tu ce seriu să faci? Încă nu decid deocamdată și nu v-ați tot așa pe SMS și ce se vo. Și o să încep și o serie surpriză. Eu o să mă bazez pe jocul ăsta, pe Dishonored, un joc super șmecher. Și pe Samp, poate. Pe Samp sigur facem, măcar 50 de episoade. Sper să ne ținem și să continuăm cu canalul. Eu mai jucat jocul ăsta, mi-am mai cumpărat câteva caractere. Eu nu mai merge serverul, de tine mă mai discută la nebun. Vezi că te auzi mai încet. Scuze, gata. Mai jucat, am level 8. Am deblocat câteva caractere, am 3. Am 1, 2, 3, 4. Am 4 caractere deblocate, nu 5 și cu șeriful. Șeriful ăsta e destul de bun, dar mi-a dat un prieten un cod și mi-am deblocat-o pe Railin asta. Hai că mai avem un minut și intrăm în meci. Eu n-am pus să caut caracterul ăla. Ăsta de 6 de La ce echipă vrei să picăm? La roșu. Corect. E nașpa că stă mult să caute un meci. Mie mi-a făcut o chestie foarte ciudată, gen mai avea 50 de secunde și după tot la 2 minute ceva. Stai să verific să văd dacă filmează. Dată pe următoarea filmare cred că începem direct meciul, nu mai așteptăm. Filmăm când am intrat în meci. Acum am sunt... filmat gen direct la selectarea caracterilor. Până acum suntem la început, încă nu suntem prea buni la YouTube. Am mai avut un canal înainte. Am lăsat de el. Hai că intră meci. Eu joc acum cu Railin. Eu cu șeriful. Mai apropie de și tu de microfon, că trebuie să cam încet. Sunt obișnuit să stau departe. Stai mai aproape. Așa, asta Caracterul ăla e nou, nu? care e Railin? Da. Da. Se dea să vezi ce bune. Hai că mai e unul să-și gata. Hai. Mi s-a întâmplat să nu intre unul dintre doi ani meci. Uite, vezi că unul încă n-a intrat. Gata, a intrat și ăla. Hai să vedem.
Sper totuși să câștigăm. Jocul ăsta are un concept foarte unic. Adică e o combinație de jocuri. Grafica nu contează, contează cum e jocul. Așa, ne-am spawnat. Eres caracterul. Aruncă cu un laser și dacă ținem apăsat pe E, trage cu un ton. What? This motherfucker. Ciudat. Ce? Mi-am gen aia cu connection issues și mă scos din match. Mă rog, am dat replay. Gata. Gata. Da, mi-a apărut acolo că era un buton în locul tău. Hai că ne-am rupt ăsta. Am uitat. Aoleu. Hai să fac capsurile. Ne rupe tureta de sus, nu ne rupe, nu ne rupe. Sunt doar buții. Hai că le-am aruncat-o de aia. Mă duc repede jos, tu unde ești? Tot jos. Hai că l-am rupt ăla. Bine. Ce o viața asta? Uite, încearcă unul să mă captivă. Hai că poate batem repede pe ăștia. Da, îi batem, că totuși nu știu niciodată. Se ascunde în tufiș. Bushiman. A ieșit de acolo. Haide, repede. Sunt cu el. Ah, ce păcat. A A, fugit. dar n-aveam robotel de ăla, știi să mai... Mă enervează, hai că mă aruncă în sus. Hai, Hai repede, hai pe turn. Ne rupe tureta de sus, dar nu e nimic cu apărul ăla. Olo! A dat... Așa. Ah, hai, bă, mi-a dat stun, m-a rupt. Și vedeți levelul ăla de sus? Levelul ăla crește cu cât mor mai mulți din echipă. Adică câte kill-uri, alea sunt kill-urile de sus. Până acum noi conducem, de fapt ei ne conduc, că au dat mai mult damage pe turn. Hai să bag niște upgrade-uri. Dar mă rog, că levelul depinde, adică cine conduce. Da. Hai bine că nu atacă foarte de jos. Prinde-l pe ăla, prinde-l. Bă, dar mă enervează că fuge acolo, ca la... Hai să intrăm pe tureta asta, că... Stai că mai vin Dă-te-mă doi. spate, de spate că vine aia. Hai. Hai că le-am rupt tureta. O, perfect. Ne-am rupt-o pe aia de sus. Hai să me... Eu mă duc sus. Nu-i nimic. Hai, du-te tu și rămân eu cu ăsta. Ne rup, Mamă, au venit toți. ne rup ambele turete. Gata. Dai să... Sunt aici. Hai că a fugit Ratatu. Dar n-avem roboțelul ăla. Hai că vine roboțelul. Dacă vine unul. Dar mai am puțin HP. Hai că mă duc să mor chestii de alea mie. Fugi. Vine. Dau kill. De fapt mă duc în bază ca să pot să-mi dau kill. Asta e că îmi dă caracterul ăsta, lol, o să poate să dea kill. Dar nu-mi dă kill. Distruge roboțelul ăsta că ăsta e periculos. De așa să-mi dau kill în bază și... Gata. Au, mamă, când mi-a dat ești prost. Hai, repede, că vin roboței. Asta e că nu are. Mamă! Le-am rupt turnul, dacă... Mamă, a plecat first de first. Da, Ingo ăla a rămas very low. Deci să mă fac. Oh, mamă, ce i-am rupt. Hai. Laserul ăla m-a salvat. Hai că mi-au niște viață de la piticanile astea.
N-au cum să... Care, aia de sus, hai să o atacăm din nou, că mai sunt și roboții ăștia. Distruge repede roboțel. A venit ăla. Bagă-te, bagă-te, bagă-te. Asta are putere de film. Aoleu, a venit dragonașul ăla. M-a rupt. Mama, am scăpat la fix. Gata. Hai că mi-a dat ăsta heal. Mamă, ce putere are Ingo ăsta, caracterul lui Ingo. Are puteri prea șuite. E prea bună Raylin ăsta. Încă mai avem puțin și poate și noi level 5. I-am băgat niște upgrade-uri repede. Uite, buținii ăștia au rămas blocați aici. Bă, ne distrucai de sus. Trebuie să-mi facă puregurile repede. A, nu ne distrugeau, erau niște buți. Trăgeau în ea. Da, știu, te sperii așa când vezi jocară pe Uganda de Fed, știi, dar de fapt nu știu de așa. Oh, level up! E bine. Hai. Haide, haide. Tureta. Hai că i-am luat tureta. Bine. Perfect! Hai rupele asta ca să ajungem acolo. Stai că vine asta din spate. Ma, hai bine. Apără. Ok. Nu, că am mai venit încă un robot și a venit ăsta. Au toate power-up-urile. Ar pentru doar două. Aoleu, ne-a distrus roboții. Hai că au venit înapoi. Hai că nu plec de aici. Bă, mă duc repede acasă. Perfect. Da, hai și că vin și eu. Hai că avem acces la baza lor. Păi și ei au acces la baza noastră acum. Da. Da. Suntem la egal. Bă, au venit la noi. Bă, haide, repede, aruncă-le cu bombe. Păi stai că nu mă las ăsta. Așa. Hai că ne-a dat un pic de damage acolo. Stai că mă duc să-mi dau shield, că fără viața acum nu mă fac nimic. Ne dă damage pe tu. Să-mi fac shield. Hai. Stai, lasă roboții. Ăla se duce acasă. Rupe roboțelul ăsta că e periculos rău. Știu. Aoleu, ce de mică. Hai. Hai să... Lasă-i pe ăștia primii. Bă, până acum ne conduc ăștia. Până acum. Da, avem acces de sus, aiurea, stai de roboții. Da. Asta e nașpa când ai acces de sus. Hai că mă duc repede la ei pe turn. Stai așa că eu merg cu un robotil de sus. Putem să atacăm tureta. Tureta, baza, de fapt. Stai că vin și eu. M-am prins la ei acolo. Olo. Stai că mi se pare că e doar un robotil acolo la baza noastră, nu? Olo, câte viață ia ăla. Ce vine aia. Mi se pare că mai sunt. Rămâi tu aici, apărare. Ne-am dat, am încercat să luăm pe unul. Bă, ne-au rupt turnul. Cred că ne-a luat bătaie. Mamă, gata, am pierdut. Ne-au rupt. Mamă, și cât de aproape am fost. Tu ți-ai luat defeat în primul episod? Da. Aoleu, 2 defeat-uri, nici măcar un win n-am luat. Măcar am făcut level. Am făcut level pe Raylin ăsta. Mi-am făcut pe profile. Eu mai am nevoie de 2000 de XP. Mai jucăm un match sau? Da. Haide. Hai să-l punem în alt episod, și oricum asta, partea să stai la filmare în care nu stai filmat. Într-un minut. Hai să jucăm, hai să mai filmăm un match. Sau l-ai oprit deja pe ăla. Nu l-am oprit. Ok. Și scoți tu la edit.
Sau nu băgăm așa de cu totul. Ideea e că nici tu nu o să știi de seria subscrită, de când trebuie să apară primul episod. Match of the day. Ce e match of the day? Aoleu, m-a apăsat. Gata? Ce? N-am găsit, mai are ce să gândesc. 5, 4, gata. Adică, da. Hai să joc și cu alt caracter, cred că joc cu Roku ăsta, că n-am jucat deloc. Da, auzi, notează episodul cam lung. Să fie episodul prea lung? Nu știu, hai să jucăm meciul ăsta. Așa de începutul canalului. Ah, ok, hai. Oricum nu mi-ocupă prea mult giga videoclipul. Să zici că n-am spațiu și se termină pe la mijlocul filmării. Da, unde suntem? Asta, roșu, da. Uite, joacă cineva. Ai, că avem echipă bună. Avem Raylim de la. E Afrodigi cu... Ce caracter? Roku, ia. Mamă, ce șmecher e Roku. Ah, e șmecher caracterul ăsta. Să facem ambișurile. Uite, bșu. Hai. Eu mă duc pe jos. Dar ce era, suport asta sau de sau de damage? Aia, asta e mapa aia de căcat. Aia cu ba rechinul ăla. Da, o știu, da, o știu. Eu că picase caracterul ăla prea OP și că n-am jucat bine. Uite, stare o maimuță, ăuriu. Bă, uite-l pe ăla cu care am jucat noi. Care? Ingo ăla. El e în echipă? Da, bă. A fost cu noi în echipă ăla. Hai să atac. Stai, bă. Hai că nu mai joacă așa bine contra noastră. Aoleu! Mamă, ăsta... Oricum era praf. Are prost un power-up și dă câmpările la test și mă spawnează să stingă el. Sperăm că jucăm și noi meciul ăsta mai bine și câștigăm. Hai roboței mei, așa, gata. Mă ține la distanță și nu pot să-l iau. Hai, îți da damage ceva, eu am dat pe ăla pe de jos. Pe turetă n-am dat, deocamdată. Așteptăm să intre un roboțel, dar să Ingo ăla acolo. Hai că eu am strâns 3 roboței până acum, hai că. Hai că dăm acum damage. Da, n-a dat tureta, m-a rupt. M-au prins acolo toți. L-au omorât ăla. Doar fost Vlad, de tot. Bă, ajutor! M-a rupt. Ingo. Sus. Hai că ne-a dat aproape de jumate la tureta de jos. Mamă, pe harta asta îți dat repede. Păi, dar stai că e una... E bun rocul ăsta, dar nu joc eu cu caractere de astea. Pe harta asta sunt bine puse turetele, știi? Aha. Bă, ne-a rupt tureta de sus. Te duci tu să o aperi? E greu să... Da, hai să mă duc. De fapt, stai că sunt aici să o aperi. Da, nici măcar nu ne atacă, stai așa. Ba da, o atacă.
Acum a atacat-o. 3 roboței de aia. Ah, Deci caracterul ăla are power-up-ul ăsta cu fulgerul. ce caracter? Ăla cu care joacă al nostru. E bună, da. Da, ce? Power-up-ul ăla cu fulgerul e bun. Dacă l-ai prins până acolo, dar uite, vezi, mi-a prins pe aia, mă rog, ai prins de sus, că dacă îi prindea de la mine și luat în car. Mamă, enervează ăștia că dau și pleacă. Aoleu, cât damage Dacă îmi îl prind eu ia. pe ăla spre turetă. Cel mai bun plan cu șeriful. Ia uite ce chestie șmecheră. Să-l împingi cu tau. Bă, mai avea o linie, frate. Dar tu îți dai seama că sunt unii cu care jucăm acum, care joacă de foarte mult timp. Da. Da, e cam ciudat aici că nu te bagă cu player de aia de rancul tău, de nivelul tău. Poate te bagă cu de aia de PGL. Chiar ar fi ceva să te gele pe totuși e un joc super șmecher. Mamă, ce OP e caracterul, dar nu știu cum se numește. E unul care e aici la tureta de sus. Cu apăr pas care aproape. Bă, apără tureta de sus. O apă. Sunt doi care tot încearcă să atace. Aoleu, mi-a mâncat roboței. Da, că pe harta asta e aia cu butonul ăla. Ce? Nu atacă, nu atacă. E robotină. N-am să mai pe hartă, că trebuie să mă concentrez pe ăsta aici. Gheață. Olo, trebuie să mă retrag, că au venit ăsta. Tureta de jos e gata. Uite, Julia asta are caracterul Da, ăla ăla. cu sabia. Caracterul ăla e super șmecher. Nu ăla. Ăla cu sabia de care ziceam eu era altul. Julia e... Dar și ăla, să știi că e foarte bun. Ăla de care ai zis tu acum. Că se De rupea de sus. Aoleu, m-au prins aici. Uite ăsta, ai văzut ce bun e? Care? Ăla, Julia aia. Da. Mai muțica aia? Da. E prea bun, frate, dacă te prinde în chestia aia, tu știi ce de medică. Nu, că n-am jucat cu ea, am văzut, n-am m-au prins acolo. Pe mine m-a prins și Ingo și de aia. Hai că ne distrug aia de sus. Stai că mă conectează. Și n-am cum să sar până acolo. Cred că ne-au rupt-o. E bine că aici avem două turete să apere. De exemplu, dacă intri pe aici, te atacă și tureta. Hai că suntem într-un fel de... Suntem în avantaj. Aoleu, au robot de la mare. Ai distrus-o pe aia, ai distrus tureta de jos? Da, n-ai văzut că e și la jumate. E la jumatea aia. Da, pe aia am văzut-o că e la jumate, acum am văzut. Hai că putem să atacăm pe aia de jos. Du-te tu că eu trag aici și îl țin pe ăsta. Așa să mă ajute voi, nu mă ajute aici. Aolo, mi-a dat sus de ăla, pa. O să fiu. Hai să dau cu bombă. Hai, eu cred că o rupem și pe aia de sus. Încearcă să rup aia de sus, dar după să putem să atacăm din ambele părți. Așa e greu, că se apără ăștia prea bine. Dacă vin departe. Cred că vin să zic aia de sus. Dar mai am puțin, hai să mă distrag. S-a băgat repede la el în bază.
fug și distrug Distruge pe aia de sus. Gen, Hai, distruge pe aia de jos, că sunt toți. de jos, da, așa. De la ei. Da. Imediat. Mamă, ține șeriful ăla și puiul. Ah, a fugit. Mamă, taurul l-a făcut al meu. A, uite, din asta de HP, bine. Hai, că putem. Putem stau aici, nu mă bat. Așa. Olo. Mergi cu vaca. Bă, dacă sunt mulți, mor greu roboții ăștia, pe bun. Mă enervează asta, Mamă. puterea aia ei. Da, iar m-au urât. A, stai să-mi fac și upgrade-uri. Aoleu. Ăștia dau și fugă, ai văzut? Să le luăm și noi tactica. Bă, cred că e cam lung episodul, cred că are 20 de minute. Mai. Nu. Până A ținut acum 8 minute ai- primul meci, mi se pare. Ăsta ține 10, cât am stat la atunci? Cred că 22. Până acum, Mamă, trebuia să-mi pun cronometru. că meciul nu s-a terminat încă. Bă, suntem într-un fel de... Suntem în avantaj noi. Aia de sus e ruptă. Oricum e, mă rog, primul episod gen amândoi, deci, oricum. Da, n-aveam, mai bine că am jucat meciul ăsta, că postam așa episodul fără niciun win. Dar nu se știe dacă luăm eu asta. Eu cred că luăm. Păi nu vezi că n-am niciun damage pe... Nu vezi că n-am niciun damage? Bă, dar mă enervează că au caractere bune, frate, dar nu știu să joace cu ele. Deci am puțin bulat, să zic asta. Hai, level up. Stai că eu atac jos, că am 2 roboții aici. Dar dacă mai aveam unul să vină cu mine, jos era perfect, hai că nu e nimic aici. Au, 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 au. Mamă, a tras înapoi aia. Aolo, iar a venit aia. A, nu mai scap, fii atent. Uite, Bă, aia da. era... Am scăpat! Win 10 matches. Uite, băi, e medalie dacă Aolo. câștigi 10 meciuri cu un caracter. Fii atent, cred că ne atacă tureța de jos. Tu s-ar putea dar să nu iei ne-a dat medalie nimic. de câștiga meciuri cu un caracter. Păi mi se pare atunci alea 2 win-uri când am jucat cu tine, sau 3 win-uri. Nu, stai, în total Dar cum se face că noi... Adică, cred că n-am pierdut niciun meci, cred că vreo 2 am pierdut. Când am filmat, când am filmat și atunci când filmăm pierdem. Da, da, știi care... Și când joci singur pierzi, așa când joci cu cineva mai... Așa, hai să mai vină niște roboței, că n-am cum să mă duc un singur roboțel. Ce am făcut pe prost, am făcut... Bine. Am în bază. Hai încă câțiva roboței. Trebuie să dai multe rotate-uri, să zic așa, și... Aolo, iar am dat de asta. Bă, dar nu și-a nici... Au venit ăștia la mine. Trebuie să iau viață de la... Haha, fraierii. S-au băgat 2 pe mine, știi? Și când a văzut că mai îmi vine un prieten, au fugit. Eu rămân aici pe apărare, încercați voi să atacați. Da, ideea e că nu ți apare, era și că ți apară ca Hai să mai vină un roboțel aici. Ce să-ți apară? Să-ți apară ca pe Paladin pentru ce caractere din suport. Ah, da. Hai că-mi vin roboței. Vezi că mai vin încă 2. Aoleu. Urât am dat puterea aia. Se apropie de level 9. Ah. Hai că suntem la un fel de Dar egalitate la level, dar îi conducem. eu nu înțeleg de unde fac ei level, că ne dau... Ne omoară de multe ori că
N-ai văzut, noi avem... Eu am murit de 3 ori. I-am murit de 5 ori. Mamă, dacă damage iei, îți dă dacă te bagi în bila aia. A, pe bune. Iar m-am panicat așa că ne atacă ăștia dureta, dar sunt numai roboții. Bă, dar sunt mulți, e greu să mă spun. Da, e bine că facem level de fapt. A, stai că îi împing spre turetă, stai, le dau bombă, aștept să vină taurul. Bă, sunt toți 3 sus, du-te repede pe tureta de jos, că stau aici la mine. Sus. Păi eu sunt, bă. Du-te la aia de jos repede, că sunt toți la mine. Unde? La tureta de jos. Aia de la Mici. A, da, sunt la asta. Du-te, dă-ne repede în ea, că ăștia sunt toți 3 la mine. A, de la ei, stai că mamă, e și aia setată. Aia de sus. Stai că mă duc. Hai că m-au luat. Du-te repede la aia de jos. M-a prins, m-a văzut tingul ăla. Hai, bă, roboțel, iubi. Hai, că m-a atacat acum. Aolo, a venit tingul ăla, se bagă repede. I-ai dat măcar damage? Da, am dat o grămadă. Hai că e secată. Hai! Bine! Am distrus-o. Hai că-mi vine și tun de la mare, mie. Vine robul de ăla cu tun. Pe partea de sus. L-am amețit pe ăla acolo. Și am sărit, am dat cât am putut. Hai că avem acces la bază, dar din ăla perfect. Hai să distrugem și tureta de sus, că acum apără bază, zic eu. Nu mai stau să uite la tureta de sus și pot distruge. Hai că avem robot de ăla mai mare, curaș. Păi știu. Hai că mă enervează maimuța aia. Uite-o. Bă, da mă aruncă porcăria asta. Hai, uite, al doilea meci e chiar interesant. Bă, credeam că au pierdut ea conexiunea. Mai ții minte meciul ăla? Da. Hai, bă, vină repede pe baza de pe tureta de sus. Vine acum, gata. Este, mă! M-am dus singur și uite că acum alergă toți. Aolo, m-am obișnuit pe scup să am aia de sus. Stai că atac cu vierni. Hai că nu mai am nicio turetă acum. Sunt la tureta de jos. Le dau damage. Bă, du-te tu și vin unde sunt. Eu sunt la turetă, eu sunt la nucleu. Hai că vin și eu. Am sărit peste roboții. Help, help! Hai! Hai că i-am rupt aici. Ne-au rupt. Oholo, maimuța aia ne dă la toți. Hai că i-am dus, ne-am rupt un sfert. E bine că faci ăsta. Ia uite ce joacă ăla. Și Care? joacă singur acolo. Ăla de la noi. Hai să mai facem câteva upgrade-uri. Da, mă, e bun ăla, are 4 kill-uri. Cred că mai mult ăla ne-a cărat. Dar și noi am jucat. Ne-a cărat la kill-uri, zic, dar la damage nu ne-a prea... Nu ne-a cărat. Am distrus 2 turete. Adică mă rog, teoretic am distrus tot cum ar fi multipele. Am distrus toți în echipă. Da. Tu nu vezi că Hai că am ăștia... făcut upgrade-uri și aproape au Uite ce fuge. Vine ăsta cu maimuța. Vino și ajută-mă că au venit 2 pe mine. Bă, am trecut pe lângă ăla și nu m-am văzut. Stai că vin acum la baza lor. Hai cu atac. Aolo! A venit ăsta. Mă duc repede la nucleu. Hai că eu îi trag pe ăștia spre noi. Stai că dau cu bombe. Stai să mi se facă taurul și fii atent de față. Aolo, s-a băgat asta. Dă-i! Dă-i de sus, de acolo. Așa. Perfect. Hai că îi țin aici.
Stai că eu acum mă respawnez. Ăla de Oh, hai că i-am pus la jumate. de-abia a murit de 2 ori. Hai că ăștia o să vină spre noi, îți zic eu. că se Mamă, creadă că meciul, suntem bă, noastre. cred că filmarea asta are peste 30 de minute. Da, știu, da. Merită. E de exemplu ca și cum ar fi filmat în competitiv. Da, ai dreptate. Competitivul e altceva, știi, dar așa sunt 2 meciuri. Poate veneam acum că nu, Mamă, poate m-a vine că nu ne-a filmat. Trebuie să văd dacă filmează. Da, filmează. Ce era să nu ne filmeze? E un roboțel, bă. Hai să-i distrugem pe ăștia, ca după să când mergem noi acolo să nu mai fie 4, să fie 2. Plus că facem și level. Mama, au făcut level 12, mie într-un meci mi s-a întâmplat doar să fie maxim level 10. Hai sar pe știu. Mamă, cine aleargă? Ba nu, mă, am avut și mai mult. Dă-i tu de sus și eu dau de jos. Urcă-te pe aia, așa, dă-i de acolo. Hai că am dat ceva de meci. Aulu, dar vine aia cu bila aia ei. Bă, dacă mai dăm 2 atacuri de-astea, le-am distrus. Deci meciul e câștigat, pentru că nu ne-au mai atacat de 10 minute. Uite, bă, dacă apeși pe 2, ci că you request help. Da, știu, eu, mă rog, eu le-am pe așa. Bă, ia uite, eu comenz. Dacă dacă Eu apăs le-am pe... din peste digitile, vreau să fără. Bă, Uite. că sunt playeri. Mă rog că n-am nevoie de ajutor. Vezi că ne-atacă tureta din dos. Că știu. Hai, vină. Așa. Aolou. Hai că taurul meu a făcut taurului, lol. Că taurii ăștia au viață. Taurii din taurat. Bă, vezi că e unul acolo. Hai că bag o repede un rașărino. Mama a murit. Vezi că ne distrug tureta, avem 2 soluții. Ori te duci și distrugi repede baza lor, ori suntem cam buni. Bă, ai că s-a dus ăsta al nostru. La ei? Bă, da. Hai că m-am dus și eu, Hai că ia le uit un pic acolo. Bă, au ajuns la noi? Au ajuns la nucleul nostru și l-a dus la jumate. Sunt mai mult rău. Bă, vină repede. Nu spune că ne vad. Încercați să distrugeți baza cât puteți de repede. Ține acolo, ține. Bă, ce comeback ne-au dat, ești prost. Distrugeți repede, că i-am scos pe toți de aici. Nu trebuie să vii și tu. Hai, poți tu să fii aici ca să mă duc și eu să-mi fac viața. Stai că se duce ăsta al nostru. Eu stau. Hai că... mi-am făcut și eu viața, gata. Help! Hai că ținem noi aici. Bă, dar n-avem voie să-i punem ăsta să se ducă mai repede, să distrugă baza. Nu mai putem să atacăm, că acum dacă atacăm am pierdut meciul. Ne-au rupt! Bă! Mamă, frate! Nu te cred! Mamă, nu te cred! Mamă, a fost prost ăsta, s-a întors înapoi să apere. Bă, da prost e, mă, și Nu mă, că n-ai cum să câștigi dacă nu joci în 3. Că unul n-ascultă. Hai că n-am luat mult XP, măcar a fost meciul frumos. A fost frumos, eram și mai frumos dacă câștigam. Filmare 30 de minute și n-am câștigat nimic. Bă, ce prost. Hai. Eu am fost Fantasy Commando, ăsta, eu am fost Commando, el a fost Deadly Am fost deadly. și ne vedem în episodul următor. Pa, pa! Salut!